Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de astăzi voi deschide destul de multe pachete cu electronice cumpărate de pe AliExpress în ultimele luni, fiind al 14-lea episod al seriei Mailbox. Să desfacem primul pachet. Ca de obicei, în același coleț sunt mai multe pachete. Să vedem ce avem în acest pachet în ambalaj negru. Pare să fie un modul audio cu 4 potențiometre și 2 integrate. Să desfacem din punga antistatică semi-transparentă. Pe lângă acest kit avem 2 cabluri audio ecranate și încă unul pentru alimentare. La prima vedere pare că rezistoarele au fost lipite în grabă. Acest kit este un corector de ton stereo pentru frecvențe joase, medii și înalte, al 4-lea potențiometru fiind de volum. Cam se vede că în multe zone nu au pus fludor suficient. Iar la o primă inspecție am depisat existența unui scurt între 2 componente, bineînțeles că am corectat un pic mai târziu. Sfatul meu este să nu testați astfel de module fără a le verifica vizual înainte. Integratul de față este un amplificator operațional cu 2 canale NE5532P, destul de răspândit, și integratul de sus la fel, tot un NE5532P. Să alimentăm modulul la 12V. O primă constatare ar fi că se aude un brum slab. Făcând o inspecție rapidă a kitului, ar fi că au încercat un fel de ground lift, utilizând câte un condensator de 1 microfarad în serie cu masa și pe intrare și pe ieșire. Dar mai multe detalii vor fi într-un video dedicat când voi încerca să scot schema. Primul potențiometru e de volum. Al doilea reglează frecvențele înalte. Al treilea frecvențele medii. Și al 4-lea potențiometru, frecvențele joase. Teste amănunțite și alte detalii vor fi într-un video viitor. Următorul pachet e destul de voluminos. Să vedem ce se află sub acest ambalaj galben. O cutie gri. Dacă ați văzut clipurile mele mai vechi, probabil știți ce se află aici. În ambalaj roșu cu bule de aer avem un modul. Într-o pungă zip, niște cabluri și în altă pungă zip avem un mic modul. O foaie cu instrucțiuni de utilizare. Practic este un electronic loader la care poți seta limita de putere din meniu până în 1000 de W. Acesta e modulul principal, tranzistorul MOSFET de putere. Dacă ați observat bine, sunt date destul de multe găuri prin cablaj, foarte probabil pentru o disipare termică mai eficientă. Alimentăm modulul la 12V. Să vedem precizia pe tensiune după ce l-am calibrat anterior, folosind ca referință multimetrul din stânga. Electronic loaderul afișează spre foarte bine. Și în cazul curentului afișează în regulă. Chiar și curentul pe zona de miliamperi este afișat spre foarte bine. Pentru teste amănunțite cu acest modul am atașat în descriere linkul ce duce către clipul respectiv. Să trecem la următorul colet din acest ambalaj gri. Se pare că avem mai multe produse electronice.
În această punguliță transparentă avem niște mini-module pentru măsurarea nivelului unei baterii litiu-ion. Sunt 5 module în total. Pentru a le vedea mai bine am filmat cu microscopul. Avem 4 LED-uri SMD pe această parte. Aici se atașează la baterie. Pe partea cealaltă avem un integrat cu 6 pini. Scrie pe el 60AA. Din păcate nu am găsit informații despre el. Dacă găsiți voi, scrieți în secțiunea de comentarii. Să simulăm un acumulator crescând tensiunea pentru a vedea la câți volți declanșează fiecare nivel, adică aprinderea fiecărui LED. Primul LED roșu se aprinde la 3,39 volți, al doilea LED galben se aprinde la 3,5 volți, al treilea LED verde la 3,67 volți și al patrulea la 3,82 volți, fiind tot verde. Iar acum să simulăm un acumulator scăzând tensiunea. Al patrulea LED se stinge la 3,79 volți, al treilea LED la 3,56 volți, al doilea la 3,46 volți și primul LED la 2,96 volți. Mai departe avem 10 bucăți BMS-uri pentru acumulator litiu-ion. Acestea includ și benzile placate cu nichel, deși eu aș fi vrut fără, dar se pot înlătura ușor. DW01 este un bine cunoscut integrat dedicat pentru acest gen de protecții a celulelor litiu-ion. Iar componenta de mai jos, 8205A, este un dual MOSFET canal N. Nu am făcut teste practice cu un asemenea modul, deoarece va urma probabil un clip dedicat cu BMS-uri. Să vedem ce avem în următorul pachet. Este o bandă neagră din burete cauciucat, grosimea de 3 mm, lățimea de aproape 10 mm, iar lungimea de 5 m. Aici nu am mai stat să măsor. Motivul pentru care am cumpărat această bandă este pentru a înlocui bureții de pe coolerul laptopului Lenovo L530. Cei vechi se uzaseră, iar fără aceștia coolerul vibra puțin, făcea zgomot din cauza faptului că atingea de carcasa laptopului. Continuăm cu desfacerea unui alt pachet. Acesta pare puțin mai voluminos. Avem alte 4 pachete în interior. Hai să le deschidem pe rând, începând cu acesta gri. Sunt niște tampoane cauciucate pentru a le prinde de carcase. Grosimea mai pe centru e de 12 mm, înălțimea de 7 mm, diametrul interior de 6,5 mm, iar partea unde intră șurubul de 3,2 mm. 4 dintre ele le voi monta sub carcasa acestei surse de laborator, pentru că cele existente sunt dintr-un plastic rigid și face ca această sursă să alunece destul de ușor pe anumite suprafețe. Să-l schimbăm pe primul. Intră perfect. Iar acum celelalte 3 tampoane. Și ultimele 4 le voi monta sub carcasa acestui amplificator audio pentru căști. În cazul acesta, fiind tot din plastic dur și alunecos. Pusesem eu niște chestii antiaderente, dar nu am rezolvat mare lucru, deoarece se dezlipeau în timp. Aș fi vrut să fi pus unele gri, însă nu mă deranjează deocamdată aceste tampoane, faptul că nu se potrivesc la culoare deloc. Următorul pachet arată de parcă ar fi fost tropit cu cerneală neagră. În această pungă zip albă, transparentă, avem niște LED-uri în capsulă SMD 0603 de la IBW. Să le scoatem de aici. Sunt LED-uri în mai multe culori, verde, galben, albastru, alb și roșu. Voi scoate câte un LED din această bandă din plastic numită bandă carrier sau tape and reel. Să testăm fiecare LED, folosind testerul meu pentru LED-uri, am setat la 20 mA limita de curent. LED-ul roșu, căderea de tensiune pe el de 2,1 V, în colțul din stânga sus vedeți și un asemenea LED roșu filmat cu microscopul. Următoarea diodă luminiscentă, una verde.
Să verificăm și un LED galben, ăsta luminează mai mult spre portocaliu. Mai departe, să testăm și un LED albastru. Și în sfârșit unul alb. Să vedem ce avem și în acest pachet alb. Par a fi niște comutatoare. Da, sunt 10 comutatoare glisante cu 2 poziții și 3 pini. Acestea sunt dimensiunile unui comutator. Urma să le folosesc pentru o reparare, dar am renunțat. Următorul colet din acest ambalaj galben. Sunt 10 cablaje tip PF, cuburi laminat cu un singur layer. Să le scoatem din aceste pungi zip. Pe parcurs am înțeles că sunt două tipuri. Acestea, PF și FR4. Practic FR4 sunt mai bune. Cele de față, PF fiind varianta de buget. Probabil o să fac un clip dedicat despre cablaje. Lungimea unui cablaj e de 100 mm și lățimea de 50 mm. Să vă arăt unul mai aproape. Continuăm cu următorul pachet. Un adaptor, niște suporți, un bec LED RGB. Deci avem mai multe produse într-un singur colet. În această mică pungă zip sunt 660 rezistoare, în capsulă SMD 0603, sunt 33 de valori, câte 20 din fiecare. Să scoatem rezistoarele de aici. Îmi place, valoarea nu e scrisă de mână, că ar fi fost mai greu de citit. Luăm două valori la întâmplare, de 1 kΩ și 10 kΩ, pentru a le măsura. Acest rezistor de 1 kΩ are 996 ohmi, iar celălalt de 10 kΩ are 9,99 kΩ, deci stau foarte bine la toleranță cele de față. Codarea alfanumerică a acestor rezistoare e în sistemul EAI96, aici fiind clar nevoie de tabel. Asta pentru că cifrele respective reprezintă un cod și nu valoarea efectivă. O să fac probabil un clip dedicat despre cum le putem citi. În următoarea pungă zip, foarte șifonată, sunt 10 suporți cu montare verticală față de PCB pentru baterii CR2032. Pe suportul din plastic avem notat plusul și minusul, asta pentru a nu introduce greșit bateria, aceasta intrând foarte bine în suportul de față. Grosimea acestuia este de 6,2 mm. În aceste secvențe vă voi arăta unde am folosit un asemenea suport. Aici se vede că bateria de BIOS este terminată. Voi folosi conectorul cu cele două conductoare pentru a le lipi pe acest suport. Introducem bateria în suport, iar acum se poate schimba mult mai ușor pe viitor. Să măsurăm tensiunea bateriei noi, e de 3,26 V, deși sunt aproape sigur că nu va fi nevoie, o să pun niște Kapton Tape pentru a nu face contact electric bateria cu partea metalică a tastaturii. Tot în același pachet ați văzut și acest bec LED RGB de la Tuya. Hai să scoatem de aici pentru a-l vedea mai bine. Pentru a controla becul LED se folosește o aplicație precum Smart Life. Poți opri, porni, se poate schimba pe lumina albă rece, neutră și caldă. Am testat și pe câteva culori.
Nu știu cum au calculat puterea de 15W pentru că acest backLED nu trage mai mult de 9W. Iar dacă selectăm culorile de bază, trage un maxim de 3W. Pentru mai multe detalii am făcut un clip dedicat cu acest backLED de la Tuya. Următorul produs este un adaptor. Să îl scoatem de aici. E un adaptor de la USB 3.0 la RJ45. Practic o placă de rețea externă, având viteza maximă declarată de 1 gigabit, teoretic. Dar vom vedea dacă e așa imediat. Vânzătorul ne spune că partea metalică este din aluminiu și tind să cred că așa e, pentru că e destul de ușor adaptorul. Testarea acestui adaptor va fi făcută pe laptopul de față. Ca referință, să testăm viteza internetului utilizând placa de rețea LAN a laptopului, fiind gigabit. La mine viteza pe upload uneori e 50 megabits, alteori 200 megabits. Voi copia și un fișier video din rețea. Să introducem adaptorul de rețea într-un port USB 3.0, foarte important. Iar acum și cablul de rețea. Laptopul detectează automat adaptorul de rețea și se pare că e de la Realtek, pe USB. Să repetăm cele două teste prin acest adaptor. Da, era de indicat să fac mai multe teste, pe upload de exemplu, dar am renunțat la idee. Oricum sunt mulțumit de adaptor. Hai că mai avem puține produse. În acest ambalaj cu bule de aer se află un adaptor cu încărcare rapidă, tip Quick Charge, iar puterea de maxim 33 de W, teoretic. Văzusem în secțiunea de comentarii de pe AliExpress care avea încărcare rapidă, așa că am vrut să testez personal unul. Ieșirea este pe USB-A, modelul încărcătorului AD67, intrarea între 100 și 240V curent alternativ. Ieșirea la 5V 3A, 9V 3A, în teorie chiar și 20V la puțin peste 1,5A. Aici sunt sceptic. Într-o parte scrie puterea de 33 de W. Să vedem ce tensiune avem pe ieșire la o primă pornire. Să testăm încărcarea rapidă. Pe Quick Charge 2.0 se pare că avem cele 3 tensiuni de 5V, 9V și 12V. Selectăm pe Quick Charge 3.0, iar aici se comportă așa cum trebuie, adică putem crește tensiunea din 200 mV în 200 mV, până unde putem crește maxim 12,58V. Deci nu avem și 20V așa cum scrie pe încărcător. Dar oare ce curent poate duce pe 5V? Am depășit 1A, 2A, hai că devine interesant. Tensiunea începe să scadă sub 5V. Da, cam pe aici. Maxim 2,4A la tensiunea de 5V. Să vedem și la 9V. Am depășit 1A. Scade sub 9V tensiunea. Maxim 1,5A la tensiunea de 9V. În sfârșit și la 12V. Aici are un comportament bizar. Cum se apropie de 1A, deconectează. Concluzie, puterea maximă pe ieșire este de 12W, cu aproximație, în niciun caz 33 de W. Într-un clip viitor vom explora și partea electronică. Iar acum, ultimul produs din acest pachet micuț negru sunt conectori tip push-in, spring-load, cu două poziții. Practic, fiind ideal în cazul meu pentru a monta conectorii pe spatele unor boxe mici. Am clip dedicat cum am transformat aceste boxe din active în pasive. Aici se termină episodul 14 a seriei Mailbox. Dacă v-a plăcut clipul de azi, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!